Salutare prieteni, eu sunt Maderar și o să facem un challenge. El este montanul meu, Tom! Ia, Tom! Hai, Tom! Tom e montan bun! Tom, cine e montan bun? Tom este ăsta, nu ca ăsta. Ăsta e rău, ești rău. Tom e bun, tu ești rău. Tom e bun, tu ești rău. El este montanul meu, Tom. Avem vreo 9 pisici în curte, dar am dus 7 dintre ele. Mă rog, 6, pentru că pe Tom nu-l ducem. Pe Tom îl păstrăm aici. Da. O să vă arăt casa lui Tom. Da-da! Aici este ușa. O să o repar pe aia. Priviți ce casă are Tom. Aici dorme el. Priviți ce masă mobilă. Pereți supragheați. Priviți ușa. Patul lui, toaleta, aici o să fie toaleta. Nu-i? Priviți ce casă șmecheră are Tom. Nu-i așa că e șmecheră? Ce pe Kitty, Kitty, ce faci Kitty, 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 Kitty. Ce fac? Vezi aici ce picați, frumos e. Hai să-l rugăm pe Rare să vină aici. Am revenit, ho-ho, mă numesc Rareș, evident. Aseară am preluat controlul, evident, am preluat controlul aseară, așa a fost minunat. Desfărare. Rate. Iată, vine un om acum, se face ceva. Face ceva tare. Ce grea este viața. Viața este foarte grea pentru mine. Cum, prieteni, dacă v-a plăcut acest serial, nu trebuie să dați like, să dați comentarii. Ne vedem în episodul următor. La revedere!